Salutare tuturor! Astăzi voi încerca să fac un clip cu funny balloons, iar apoi să fac un slime din ele. Adică am aici niște baloane leșinate. 2-3 vor fi umplute cu lipici, colorat sau alb, transparent, nu contează. Altele cu mărgele. Ați prins ideea? Ok. Deci baloane, o pompă. Găsiți la Jumbo, culori pentru a colora lipiciul, lipici alb ori transparent, mărgele, apropo și o sticlă goală sau două, plus un vas. De fapt nu o să mai trebuiască vasul. Pun lipici alb în sticlă. O să fie un clip lung, da, ați și cerut un clip mai lung. Iau un balon, am să pun în acest balon albastru. Așa. Nu umflu nici mult, apoi îl sparg. E suficient. Deci răsucesc pompa, da? Cu grijă scot balonul de pe pompă, țin cu mâna cealaltă și mai răsucesc de câteva ori. Apoi în timp ce țin cu degetele, lărgesc gura la balon și pun pe sticlă, pe gura sticlei, pardon. Țin bine. Și acum să vedem dacă îmi reușesc. Vă dați seama că nu tot lipiciul o să se ducă, dar da, mi-ajunge. Prind din nou, răsucesc chiar. Cum se vede, e un pic de lipici. Acum haide, mă. Așa. Am pus pauză fiindcă a fost până la baie să spăl balonul. Nu mai găsesc de astea, cum îi spune, șervețele umede. Ok, răsucesc. Țin. Cu asta la altă mână întind. Așa. Uitați-vă atent cum fac eu. Sper să nu se-mi pocnească balonul în față, că am mai pățit. Gata, primul balon îl pun deoparte și la sfârșit am să le desenez pe toate cu un marker, să le fac fețe funny, de aia sunt funny balloons, nu? Bun. Înainte de mai pune lipici în sticlă, am decis să pun ceva lipici, prostie, să pun lipici în pahare, să-l colorez lipiciul, apoi să pun în baloane. La asta am să adaug și o leacă de săpun lichid, culoare, amestec, acum să le fac și pe celelalte două. Ok, torn lipici. Nu foarte mult, în asta am pus mai mult. Gheorghe din nou. Amestec. Mai în cadru, așa să vedeți voi mai bine. Sterg cu un prosop, care nu mai folosesc. Bun, urmează să pun lipiciul în sticlă, lipiciul colorat. Șterg puțin sticla la gură.
ca să nu mi-alunece balonul. Alt balon pe gura la pompă. Două, trei pompe, nu mai mult ca să nu, din nou, să nu se spargă balonul. Dacă o să încercați și voi, eu am pățit, m-am umplut tot de lipici pe față. Dar pe momente sperie, știi? Repet pasul. Cam greu să filmez totul în camera, asta e. Da, prin balonul și îl răsucesc de câteva ori ca să fiu sigur că nu îmi zboară prin cameră. Gata. Bun, acum urmează al doilea balon să-l leg. Sper să nu sară ăsta în față acum. Dacă nu o să reușiți, cereți ajutor. Cereți ajutorul unuia din părinte sau un frate mai mare ca să vă ajute să legați. Ok, al doilea balon. Deci, primul balon albastru cu lipici alb. Al doilea balon portocaliu cu lipici albastru. Ok, trec la al treilea balon. Am încercat să curăț sticla, dar nu prea am reușit, mare lucru. Bun, trec la următorul pahar. Alt balon. Însă am zis că, uite, am uitat să șterg sticla la gură. Peste 2-3 zile o să urmeze un clip cu slime cu bule, că tot mi-ați spus voi și n-am mai făcut, tot am amânat. Și mai vreau să mai fac și un iceberg slime zilele astea. Dacă doriți, să-mi spuneți în comentarii, dacă nu altceva. Așa, o să fac un clip în care o să repar și niște slime-uri vechi. Da. Ultimul pahar. Da. Ați văzut ce prosop vai de capul lui. Așa. Așa, am terminat cu prima sticlă. Leg și al patrulea balon. Gata, și al patrulea balon. În a doua sticlă. Mărgele. După cum se vede, sticla asta a mai fost folosită pentru balon. Ajung. Din păcate, acel balon a fost înțepat sau ceva de genul. Am reușit până la urmă.
Gata și ultimul balon. Să le pun pe toate aici, în cadru. Dar nu o să încapă. Asta e. Am aici un marker. Acum sper să nu le sparg spre sfârșit. Că dacă le gâdel prea tare, fac poc. Ce marker bun. Mă duc după altul, să caut altul. Data asta am venit pregătit. Așa. Care dintre voi se pricepe la desen? Așa. Le iau pe asta. Ce să fac? Hai să fac și o pisicuță. Mai un kittens. Aici ar merge un porc. Da. Ce să fac și pe asta? Fac pe cineva supărat. Unul cu limba scoasă. Și ultimul balon care a fost primul făcut. Unul care pocnește de râs. Ok. Să le aranjez mai bine, să încerc să le aranjez mai bine. Hai mă, stați bine ca să vă fac poză. Deci asta e poza de thumbnail. Ok. Trec mai departe. Ziceam că n-am nevoie de vas. Ei bine, a venit momentul când am nevoie de vas. Să dau un pic mai aproape. Așa. Acum să sacrific primul balon. Îl tai puțin. Ăsta n-a fost așa funny. Ăsta supărat. Ar trebui să le tai mai tare, să nu fie teamă, că nu o să-mi sară în bot. Al treilea balon care râde. Balonul cu limba scoasă.
Iar acum mărgelele. Doar că pe astea chiar trebuie să le sparg. Mai mult o să fac mizerie, dar asta e. Sper să... Așa. Hai că pe ăsta nu. Hai că-l spar pe furtunuș. Mi-e și frică să nu sară în față. Asta e. Ah! Acum glicerina boraxată. Amestec. Și sper să iasă un slime foarte frumos. Gata slime-ul. Un pic el lipicios. Dar e ok. Vă place? Dacă da, mai lăsați încă un comentariu. Vă mulțumesc că v-ați uitat și o zi bună!